Salutare fraților, bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal de YouTube. Eu sunt Ali YouTube. Dați și voi un like, un subscribe și să ne dăm drumul la video. Astăzi vreau să dăm câteva meciuri la Lone Wolf, adică 1v1 sau 2v2. S-a terminat și sezonul la Clash Squad Rank. M-a dat în platină. Am luat reward-uri. Uitați și voi ce mișto e asta, de-abia aștept să fac heroic. Mi-am făcut aici full verde ca să dea frumos. Și hai să dăm la meci. Mi-am bandit tokenuri. Hai. Hai mă, double avem. Chiar dacă s-a scos switch-ul, de ce nu știu, Garena e proastă. Acum, da. Tot merge așa să fac switch. Acum el trebuie să aleagă, nu? Sau tot cu același arme. La 2 e diferit, what the fuck. Na, mă, ia și trage. Ia și trage din cronă. Aha, acum el... Parcă vezi double vector. Hai, ce armă. Bun, vezi că e bun. Bă, nene, bă, Cristi, hai, bă, Cristi, bă, dați... Bine, Cristi. Vino cu asta. Da, bă, aici te spara. Hai, Cristi. Bravo, Cristi. Hai, eu nu mai dau cu grena. Cu grenăzi. Unde e omul ăsta? Nu! Dacă îmi dă grenade, ești ultimul ghii. Bă, dar nu mai fi toxică, că m-aș păti bine. Joystick, hai. Ia! Da, dacă tu dai LOL, tu și ție LOL. De ce eu mai copil copac sau ce? O, băi! Dacă nu mă joc, cât de urât se poate. Mă, ce faci? Ia! Ia, Cristi! Ce-ai făcut, Cristi? Ia, ce armă ia el? Ia ce...
Bine. Dacă mă... Moarca mea de aloc. Nu de aloc, de aloc. Să vedem cum e încet. Un fragment mi-a dat nene pe Paloma. Că eu folosesc Paloma. Ce am aici? Ce vrei, mă? Du-te, bă, du-te acasă. De-abia aștept să deschid toate astea. Am băgat acum, nu știu, vreo oră un cod cu 10 de-astea. Și sperăm să luăm rumuri sau și cutii. Că o să fie mai multe cutii. Și asta. Și astea. Nu asta. Și goldul. Care este asta pe șapel. Chegou a hora. Solta o som. Haide, bă, așa. De-abia aștept să se bage Lone Wolf în rang. Hai, bă. Hai, Deagle. N-am mai jucat cu Deagle-ul de... Hai, Cristi. Ia. Ia. Hui. Mă, ce vrea, mă, asta? Du-te! Ce m-a speriat asta? Sau ăsta? Vrea timp, vrem să-i prind momentul, să-i sparg căpățâna. Ce scriem aici? Ce foaie? Chip damage! Da. Ce pro player. Bă, ce... Bă. Du-te, măta. Mai avea omul 6 HP. Ia ce arme ia. Mai serios. Bă, fix ce zici că mi-a citit gândurile. Lăsați-mă că sunt noob. Nu. Bă, dar mai știm și noi să... Mă, că s-a teleportat femeia asta aici. Ia. Mă, e aici. Futu-și familia, mă, cum a băgat. Mai ies de aici? Nu mai ies. Hai. Haide. Cap de cal. Hai, mă încarc.
Bă, du-te în AVM-ul lui măta. Mamă, dacă nu mi-au mal. Hai, bă. Du-te, frate. Du-te acasă. Mă, hai, aici sunt. Bă, dar mai dă și copilul ăsta araș? Copilul! Copilul cu sicriu! Bă, ia uite-l. Măta! Spamează! Bă, du-te, bă, mort!